Potrivit demnitarului de la Bruxelles, votul din Parlamentul European a fost atât de haotic încât anumiți europarlamentari au decis să nu-și voteze propriile amendamente, fiind nemulțumiți de ceea ce se votase în zilele precedente. A fost un haos total. S-a ajuns la situația în care inclusiv oamenii care au lucrat efectiv la politica agricolă comună, oameni care au fost europarlamentari și în mandatul trecut și în mandatul ăsta, deci care au lucrat timp de 3 ani la politica agricolă comună, în timpul votului au anunțat că nu își votează propriul lor dosar. Această plafonare reprezintă un pericol pentru dezvoltarea zonelor rurale ale României, în condițiile în care în actualul PNDR s-au făcut investiții uriașe pe pilonul 2. S-a votat o struță cămilă în care spunea că țările trebuie să plafoneze plățile la 60.000 de euro, cu niște praguri până la 100.000 de euro și cu niște plafonări la 500.000 de euro, ceea ce este total aberant și ceea ce introduce foarte nou acest amendament e faptul că pentru prima dată în istorie a trecut un vot care plafonează plățile inclusiv la pilonul 2. Noi n-am mai trăit așa ceva și pe noi ne afectează foarte mult această prevedere dacă ea va rămâne în varianta finală.